Păi salut! Avem pe Negica aici, își face un corp filtru, un termoflot, sau cum îi spune Negica la asta? Termoflot? Corp filtru. Am înțeles. Da, de ce? De ce îl scoate? Da, trebuie să schimbăm garnitura. Mare atenție, această garnitură când cedează o să vă amestece antigelul cu ulei și invers și atunci o să aibă probleme motorul, atât pe ungere cât și pe temperatură. Este bine să-l verificați odată la 50.000 de kilometri, să vă uitați dacă scapă ulei pe lângă. Mașina asta din păcate e plină de ulei pe laterală. Și dacă tot umblați acolo, mai există un cod pentru antigel pe care trebuie să țineți cont în momentul în care desfaceți, să schimbați componentele sau dați măcar galeria jos. Acel cod vine aici, da? Și dacă acest cod se rupe, vă lasă în drum, vă aruncă tot antigelul afară. În cazul de față schimbăm și compresorul. Compresorul s-a gripat. Nu știu dacă știți, dar compresoarele AC trebuie să fie și ele întreținute, adică să se schimbe uleiul din ele. Undeva la 100 de ml de ulei are fiecare compresor și se schimbă cam pe la vreo 100.000 de kilometri. Așa, deci am dat garnitura veche jos. Și acum ce face Negica? Demontăm în continuare... Mergem la O-ringuri. Am înțeles, mergem la O-ringuri. Și ăsta ar fi primul, da? Asta este cel cu ulei. Da, cel cu ulei din motor și antigel. Asta este răcitorul practic al motorului, răcitorul de ulei. Scoate Negica. Ia-l ușor, ia-l ușor. Stai să mă stropești. Așa, deci mai avem și setul ăsta de garnituri. Asta e supapa de presiune corect de la filtrul de ulei. Și să continuăm cu următorul. În cazul în care vă întrebați cine face corp filtru și radiatoarele, sunt cei de la Male. Mai două, Negica. Deci, ulei, aveți uleiele merg în X. Antigel, antigel, ulei, ulei. Da? Ca să poată să răcească. Scuzați zgomotul, dar na, ce se face? Deci lomul suflăm acum un pic de tot ce are prin el. Auzi, pe aici jos vin cuplele de la cutie, nu? Pe aici pe jos. Da? Cuplele de la cutie automat, de la răcitor. Indicate să se schimbe și asta. Da? Da. Foarte bine. Dacă tot lucrezi la el și stai atâta timp, măcar să pui toate garniturile noi. Deci cam așa arată desfăcut un răcitor de ulei de la motor, da? Și unul de la cutie. Rămâne să le închidă Negica și să le pună tot ce înseamnă O-ringuri și după aceea să le punem înapoi pe mașină și să băgăm antigel. Așa, iar acum Negica ce facem? Înainte de a le monta, trebuie să le curățăm. Suprafața să fie foarte curată. Și cu ce dăm? Asta ce e? Un fel de? O pâzlă, nu? Deci dăm până dispar toate urmele. Am înțeles. Nu se dă cu șmilger. Deci milgherul nu face altceva decât să și intre în material. Ăsta doar curăță suprafața. Nu că apasă, da. În niciun caz.
Ia Nagi că șterge, hai să-l facem să lucească, Nagi. Ia uite. Wow. Lux și opulență. Deci cam asta este procedura, tot ce trebuie să știți despre înlocuirea garniturilor termoflotului. Atenție tot timpul când vă uitați la mașină la fiecare revizie, uitați-vă și pe dedesubt să nu scurgă ulei, pe unde v-am arătat în film mai devreme și țineți-vă mașinile curate.